iubirea, ele pot aduce fericirea. Cei cu sufletul curat ușor o dobândesc, și apoi un trai ușor și dulce veți vedea. Cei cu sufletul curat ușor o dobândesc, și apoi un trai ușor și dulce veți vedea. Cine-i bun și generos, răsplata-și va primi. Cine-i rău, zgârcit și leneș, nu o va găsi. Dacă veți fi buni, vă veți purta la fel, veți avea o soartă ca și el. Mereu vor străluci doar cinstea și iubirea, ele pot aduce fericirea. Cei cu sufletul curat ușor o dobândesc, și apoi un trai ușor și dulce veți vedea. Cei cu sufletul curat ușor o dobândesc, și apoi un trai ușor și dulce veți vedea. Acum mult timp trăia într-un sătuc de la țară o familie cu 3 fii. Cel mai mare dintre băieți era cunoscut peste tot pentru puterea lui extraordinară. Părinții lui contau atât de mult pe el, încât îi încredințau cele mai multe dintre muncile casei. Iar cele mai multe fete din sat, aflate la vârsta măritișului, îl vedeau trecând și se gândeau: ce om puternic și muncitor! Mi-ar plăcea ca într-o bună zi să fiu soția lui. Altele însă visau la fratele mijlociu. Și acesta al doilea fiu era tare de scurcăre. Bine ați venit acasă! De-abia am terminat de mult toate vacile. Îți mulțumesc, fiule,